marți, ora 12:01 la prânz și pur și simplu pare că nimeni nu muncește, toată lumea se relaxează la soare. La que quisiera una lágrima que llorara, allá la arena que llorara. Salut! Eu sunt Ariel și de fiecare dată când călătoresc, simt că ajung într-un univers paralel, într-o lume pe care nici măcar nu mi-o puteam imagina până acum. În video ăsta nu o să vorbesc despre lucrurile super cunoscute deja despre Barcelona, precum Sagrada Familia sau mai știu eu ce, ci despre cum este acolo pe stradă, printre oameni. În Europa, Barcelona este considerat al treilea cel mai turistic oraș, astfel că traficul este uneori absolut groaznic. Dar în ciuda aglomerației și a traficului, este foarte important de menționat că Barcelona are o infrastructură foarte bine pusă la punct. Te poți deplasa cu autobuzul, cu metrou, cu trenul, cu funicularul și totul este organizat perfect și ajunge la minut. Poți chiar să verifici Google Maps și totul este perfect sincronizat, chiar și peste noapte. O mare parte a localnicilor însă preferă bicicletele și scuterele. Stațiile astea de biciclete, care sunt absolut în tot orașul, sunt doar pentru cetățeni, pentru localnici, pentru oamenii care au acte în regulă și pot lucra legal aici. Peste tot pe unde te uiți prin trafic vei vedea mulți bicicliști și mulți scuteriști care pur și simplu încearcă să se infiltreze printre mașinile care stau pe loc sau merg foarte încet. Și în Barcelona există tot felul de servicii de închiriat scutere direct de pe stradă, un fel de Uber, dar fără șofer, te duci, îți iei scuterul, te urci pe el, faci un drum, îți iau banii de pe card. Genul de business pe care îl văd venind și în București în anii ce urmează, probabil, sper. În București am auzit de multe ori teoria asta, că nu sunt destui bicicliști și atunci de aia nu o să facem piste de biciclete. Dar cred că lucrurile stau de fapt invers. Întâi faci piste de biciclete și apoi bicicliștii o să vină. Aș spune că pedalatul prin Barcelona este unul dintre factorii principali care m-au făcut să mă îndrăgostesc de oraș. Barcelona nu e nici prea mică, nici prea mare, este numai bună ca să te plimbi prin ea cu bicicleta sau cu skateboard-ul sau chiar și cu rolele, culmea. E pur și simplu un oraș prietenos cu roțile, cred. Prima chestie care te lovește despre orașul ăsta este atenția incredibilă la detaliu. Orașul ăsta e făcut pentru oameni, nu pentru mașini. Și simți asta cu fiecare bordură. Fiecare bordură e lăsată, fiecare scaun care e poziționat într-un spațiu de ăsta deschis. Fie că intri random în taverna unui moșuleț care nu știe babă de engleză, fie că intri într-o franciză ultramodernă, standardele mâncării sunt foarte înalte. 3 sau 4 recomandări rapide de mâncare. Bod de bâs, sandvișerie la care e mereu coadă, orice coadă în Barcelona înseamnă că vei da de mâncare bună, trebuie testată. Pizzeria de Michel și pizzeria Nap sunt două francize, pizza napoletană incredibil de bună și Bacoa pentru burgeri, care vin foarte repede și sunt foarte buni. În zilele petrecute prin Barcelona m-am intersectat și cu protestele catalanilor care își cer independența. Unii scandează împotriva turiștilor, alții scandează împotriva imigranților ilegali, dar majoritatea pur și simplu vrea independența.
Bun, aici suntem la MACBA. În mod normal ai găsit locul ăsta ca un muzeu de artă contemporană, muzeul de artă contemporană din Barcelona. Dar de fapt este mai cunoscut pentru cel mai mare skate park on the spot. Poate una dintre cele mai faine chestii despre Barcelona, de care s-a prins și Andrei foarte repede, este că nimănui nu-i pasă de tine. Poți să te filmezi pe stradă și nimeni nu se uită la tine. Vreau să cred asta. Dacă e ceva foarte fain la Barcelona, este că are un bulevard care se numește Paralel. Ăsta este. Barcelona este plină ochi de graffiti. Pare că graffiti-ul este o artă apreciată a locului. În general e plin de artiști orașul, ai parte de foarte multă muzică stradală. Mi se pare că în Barcelona nici nu trebuie să vizitezi ceva anume, este de ajuns pur și simplu să rătăcești prin oraș. Pentru că fiecare cartier prin care vei trece va fi un mini-muzeu pentru tine. Acum suntem în cartierul gotic, care constituie o mare parte din partea centrală și turistică a orașului. Ce îmi place cel mai mult și cam singura chestie interesantă de zis despre spațiul ăsta este că noaptea arată ca un film cu Batman. E super spooky. Bun, și de aici, din cartierul gotic, o să ieșim în Ramblas, care este un fel de Calea Victoriei pentru bucureșteni. E cea mai turistică stradă posibilă. Pentru mine Barcelona cumva începe de pe plajă și apoi se continuă cu Barceloneta, și anume cartierul ăsta pe care îl vedem aici, care este construit pe o peninsulă în care toate blocurile sunt așa super înghesuite unul în altul, totul e vechi și populație de două feluri. Fie sunt oameni mutați aici în căutarea unei locuințe perfecte pe plajă, fie vârstnici, localnici, de demult rămași aici, care țin locul ăsta cumva încă viu. E special, e atipic, nu mai găsești asta în Barcelona. Dar uite, de exemplu, în loc să te duci în Parc Güell, unde toți turiștii se îngrămădesc să vadă ce a construit Gaudi în 1914, ai putea pur și simplu să te duci la dealul de lângă, care este pustiu din punct de vedere al turiștilor. Tibidabo însă trebuie neapărat vizitat. Este cel mai înalt loc din care poți vedea Barcelona în toată splendoarea și grandoarea ei. Și până spre Tibidabo poți să experimentezi și funicularul. Pe Tibidabo, un munte deal de 500 de metri înălțime, pe care a construit o mare biserică. A durat 60 de ani să construiască biserica aia, am citit pe Wikipedia, nu-s așa deștept. Aici se poate ajunge cu funicularul, doar că noi am fost mult mai deștepți sau leneși și am luat un taxi pentru jumătate din preț. Români fac afaceri bune. Și un alt loc pe care ar trebui să-l vizitezi neapărat dacă ajungi în Barcelona, chiar dacă nu este în Barcelona, ci la marginea Barcelonei, ar fi Montjuic. Pentru că arată așa. Urcăm de vreo oră, jumate, și nu sunt convins că e o idee bună să fie aici. Voi credeți că e o idee bună, nu? Ba, da. Barcelona e de vizitat pentru încărcătura cu care pleci de acolo, pentru energia pe care o furi și pe care o iei acasă, pentru siesta pe care o împrumuți de la oamenii de acolo și cu care te obișnuiești. În caz că nu e evident până acum, dacă vreodată dispar, pur și simplu dispar, cel mai probabil voi fi de găsit pe plaja din Barceloneta.
spune despre Barcelona că a avut un rege la un moment dat care era săsăit sau stăsuit, așa că... Disculpe, un poquito de silencio. Se spune despre Barcelona că a avut la un moment dat un rege care era săsăit, astfel că spunea Barcelona sau Gratias. De fapt așa vorbesc oamenii pe aici, dar n-are nicio legătură cu regele ăla. Nu există, n-a existat, nu-i confirmat nimic. N-avem nicio șansă. No. Tragem în altă parte.